Povestea mea începe una foarte revoltătoare și vă poate afecta emoțional. La 2 luni am fost abandonat într-o ghenă de gunoi, unde de acolo la 2 luni am fost luat de o asistentă din acea maternitate. M-a dus într-un incubator unde m-a ținut acolo timp de maxim 6 luni și de acolo m-a băgat într-un centru de copii, dar cu nevoi speciale. Și de acolo a început, bineînțeles, și toată povestea mea și toată trauma mea. De acolo a început să am multe sechele și multă traumă. La vârsta de 3 ani am fost abuzat și apoi și tot pe parcursul vieții până la vârsta de 16 ani, tot timpul am fost bătut și chinuit și traumatizat